Jupiter, planeta înțelepciunii și a norocului, va tranzita Gemenii între 26 mai 2024 și 10 iunie 2025, stimulându-ne curiozitatea, dorința de cunoaștere și nevoia de a comunica mai mult. Este momentul perfect pentru a explora noi idei, a ne lărgi orizonturile și a descoperi oportunități incredibile. Cum va influența acest tranzit viața ta? Află acum! Poți sări direct la ce înseamnă acest tranzit pentru ascendentul tău sau zodia, sau rămâi puțin alături de mine pentru a înțelege cum influențează Jupiter viața ta și cum să valorifici acest moment favorabil. Jupiter în astrologie este cunoscut ca planeta înțelepciunii, credinței și cunoașterii superioare, având și rolul de a simboliza expansiunea, abundența și norocul. De asemenea, Jupiter este asociat cu călătoriile, filozofia, religia și studiile superioare. În harta natală, o poziție favorabilă a lui Jupiter indică generozitate, optimism și succes. Semnul și casa în care se află în hartă oferă indicii despre domeniile vieții în care putem avea noroc și să primim ghidare, atât pe plan material cât și spiritual, mai ales dacă ne aflăm pe calea corectă a vieții și folosim energia acestei planete într-un mod echilibrat. Așadar, Jupiter semnifică potențialul, progresul și oportunitățile din viața noastră. Este important să rămânem deschiși la aceste posibilități și să le primim în mod autentic pentru a beneficia de toate resursele pe care le poate aduce această planetă. Jupiter în tranzit prin Gemeni va stimula curiozitatea, dorința de cunoaștere și nevoia de a comunica mai mult. Acest tranzit activează interesul pentru aprofundarea cunoștințelor și pentru explorarea de noi idei și posibilități. Este un moment favorabil pentru a înțelege mai bine lumea din jur și pentru a extinde orizonturile intelectuale. În timpul acestui tranzit, îmbrățișează curiozitatea, explorează noi interese și conectează-te cu oameni din medii diverse. Este momentul ideal pentru a începe un blog, a scrie o carte sau a urma cursuri de vorbit în public. Riscul acestui tranzit constă în tendința minții de a se dispersa în multiple direcții fără a reuși să se concentreze sau să ducă planurile la bun sfârșit. Pentru a beneficia la maximum de energia lui Jupiter, este important să ne organizăm gândurile și acțiunile pentru a transforma expansiunea mentală într-un progres concret. Tranzitul lui Jupiter prin Gemeni poate avea un impact interesant asupra credinței noastre și a modului în care înțelegem spiritualitatea. Gemeni este un semn al minții, al comunicării și al schimbului de idei, iar Jupiter aduce dorința pentru căutarea adevărului. În această perioadă putem deveni mai deschiși către spiritualitate, pornind într-o căutare profundă a sensului și scopului vieții. La nivel global, tranzitul lui Jupiter în Gemeni poate genera o explozie de informații, idei și perspective diverse. Acest tranzit va încuraja negocierile mai deschise și transparente, bazate pe dialog și schimb de informații, favorizând găsirea unor soluții comune. Totodată, media și rețelele de socializare pot deveni un teren fertil pentru opinii contradictorii și uneori pentru diseminarea de informații inexacte. Riscul major constă în superficialitatea cu care sunt preluate informațiile sau în incapacitatea de a gestiona un flux atât de mare de perspective, ceea ce poate duce la concluzii neclare sau, în cel mai grav caz, la dezinformarea populației. Cu toate acestea, indiferent de dezinformarea și manipularea care pot apărea în această perioadă, Jupiter va avea tendința de a aduce adevărul la suprafață. Planeta expansiunii și înțelepciunii va amplifica dorința de a înțelege, de a descoperi și de a filtra informații corecte, contribuind astfel la clarificarea situațiilor neclare și la înlăturarea confuziei. Pentru fiecare persoană, tranzitul lui Jupiter prin Gemeni va depinde de casa în care va tranzita și de aspectele pe care le va face cu planetele natale. Dar, în general, acest tranzit va încuraja acumularea de cunoștințe, explorarea ideilor și extinderea orizonturilor în domeniile specifice fiecărei case. Pentru ascendent în Taur și zodia Taur, tranzitul lui Jupiter în Gemeni poate aduce oportunități semnificative pe plan financiar și noi modalități de a obține confortul mult visat. În această perioadă, vei simți dorința de a înțelege mai bine cum să gestionezi banii și resursele tale. Orice cunoștință dobândită acum este destinată să te ajute să-ți construiești o bază solidă în dezvoltarea personală și profesională.
Pe măsură ce Jupiter tranzitează Gemeni, valorile tale personale vor începe să se schimbe și să evolueze într-o direcție care să te sprijine să devii persoana care trebuie să fii. Dacă până acum nu ai știut cum să te valorifici corect sau ai fost ghidat de valori care nu îți aduceau beneficii concrete, Jupiter se va asigura să-ți adâncească înțelegerea despre propria valoare și despre ce înseamnă adevărul tău interior. În plus, Jupiter va lucra la consolidarea încrederii în tine și în abilitatea ta de a-ți recunoaște și folosi talentele. Acest tranzit va fi și o perioadă favorabilă pentru descoperirea unor noi modalități de a face bani, de a investi și de a achiziționa acele lucruri care ți-ai dorit dacă acestea îți vor aduce un beneficiu real pe termen lung. Jupiter în Gemeni te va încuraja să explorezi oportunități financiare care să-ți construiască un viitor stabil, învățând să-ți conturezi viața după bunul tău plac și să iei decizii financiare pe care să le simți în acord cu scopurile tale. De asemenea, vei avea mai multă libertate în alegerea direcției financiare, având posibilitatea de a lua decizii mai flexibile și adaptate nevoilor tale personale. În această perioadă, temele legate de siguranță vor deveni tot mai importante. Este posibil ca acum să-ți dorești să înveți cum să ai mai multă grijă de tine și să explorezi noi metode de a-ți îmbunătăți stilul de viață, inclusiv printr-o alimentație mai sănătoasă. Să nu uităm că Jupiter expandă și amplifică tot ceea ce atinge, așa că este recomandat să echilibrezi nevoile tale cu moderație și discernământ. Deși acest tranzit poate aduce oportunități de creștere și expansiune, este important să nu te lași copleșit de dorința de a obține prea mult sau de a te dispersa în prea multe direcții. Fii conștient de limitele tale și asigură-te că îți folosești energia în mod eficient, astfel încât să obții beneficii sustenabile pe termen lung. Îți doresc ca acest tranzit al lui Jupiter în Gemeni să-ți aducă o perioadă plină de cunoaștere, înțelepciune, creștere personală și oportunități de expansiune, să-ți găsești echilibrul în vortexul de informații și să ai curajul de a explora tot ce-ți aduce viața, cu încredere în tine și în drumul tău. Ca întotdeauna îți mulțumesc pentru vizionarea acestui video. Nu uita să dai like și să te abonezi, iar noi ne vedem în următorul.